Salutare! Numele meu este Dragoș și vreau să vă arăt un unboxing care o să vă prezint un fidget spinner. Dați-vă câteva trocuri cu el, mi l-am luat de ieri. Să deschidem. Nu e cel mai mare unboxing pe care îl fac, dar cam așa arată. Așa e de el. Poți să faci trocuri. Așa, și vreau să vă arăt și câteva trucuri. Și la trucuri, să vedeți ce surpriză o să vă fac. Stai puțin. Era doar tatăl meu. Așa. Stați puțin, ca cum o să începem. Nu mă luați în seamă! Degetul mic, dacă încă n-ați văzut. După cum vedeți, e degetul mic. Și hai să trecem la trucuri. Vreau să faci și un share, și un subscribe, și un like. Că vineri o să fie ziua mea și să mă urez la mulți ani. Să vă arăt pe toate degetele pe care pot să le fac. Pot chiar pe toate degetele. Dar vreau să mă văd tare. După cum vedeți, să văd o parte tare. Să văd pe degetul. Pe degetul mic îmi promisia, dar video ăsta e cam scurt. Nu știu dacă să vă placă chiar acest unboxing. Dar eu am fost Dragoș, sper să vă abonați. Și dacă încă nu v-ați abonat, vă rog ca să vă abonați. Scrieți Dragoș vlog.com și mă găsiți primul căpăzăt. Așa. Dar nu hainele, alți primul, așa că nu comentați. Mă luați seama, e cam ora 3 dimineața. Și asta că mea, așa că mă știu că ați greșit. Eu am fost Dragoș, eu am fost Nea Spinner și ne revedem data viitoare. Vreau să spun că data viitoare asta înseamnă că ia-ți mă adio. Popo!